Nu mine. Oi, ce tare e aceea. Și rece naibii. Nu mai da. Ce-a ricoșat. Ha, da? Fugi, până fugi. Fugi până fugi. Oh. Îți dau un avans până măcar. Ce l-ai ratat. Poți să vezi să mă ratezi la distanța aia. Bă! Mă, ce-ai mâncat, mă, fasole, tot ai și continuu. Iar m-a ratat. Gata, lasă-mă. Hai. Pași, pe pași. Hai mai repede. Bă, nu mai dau, gata. Provizi, mă.